O invităm lângă noi pe Oana Badea, care, din nou, e înaltă, e slabă, e frumoasă, uitați, este absolut superbă, superbă. Bine v-am găsit pe toate. Ești pentru prima oară la Dare to Shine, cum îți place până acum? Superb, recunosc superb. Îți place, nu? E un vibe foarte bun, așa, homey, intim. Suntem la noi acasă, ne simțim bine, noi femeile. Exact, noi cu 2 magazine în Molbăneasa, chiar suntem la noi acasă. Asta așa este. Vedeți, măi, femeia de afaceri tot timpul găsește oportunitatea să-și facă reclamă, dar nu numai prin ceea ce aduce Oana, pentru că, iată, o femeie puternică care a lansat un brand care este 100% românesc, da? Da, exact. Acționariat 100% românesc, brand 100% românesc, producție 100% în România. Super, bravo! Dacă mai aveți nevoie să vă convingem, deși nu cred că este cazul, Oana ne-a pregătit un moment special pentru voi, Dare to Shine, ladies. Așa că să dăm drumul la muzică și o să vedem și câteva dintre ținutele din colecția Bitolia Gallery. Și, Oana, să știi că putem să comentăm în momentul în care vedem ținutele. Este bine să ne spui despre modele, despre materiale. L-am văzut pe Cătălin Botezatul în filmarea aceea. E doar prietenul tău care a tăiat bamblica sau e și mai mult, are un aport mai mare? Ce întrebare tricky. Este un prieten foarte bun, este un sfătuitor, este un mentor pentru noi cei care încercăm să creăm modă în România și sperăm că reușim. Și nu în ultimul rând, este un om cu un suflet deosebit care se implică în toate evenimentele de fashion din România. Aceasta este o rochie asimetrică superbă. Cred că merge pe absolut orice formă, nu orice corp. Da, noi am încercat să creăm o colecție. Colecția se numește The Kingdom of Ivory. Am încercat să creăm o colecție în care formele să fie bine definite, dar hainele să nu încorseteze trupul. Astfel că ele nu sunt fitted, niciunul dintre modele nu este un model fitted. Astfel că putem să avem libertate în mișcări, putem să fim elegante, fără să fim încorsetate de pusături care să ne strângă. Și iată, putem să strălucim, pentru că materialele pe care le-ai ales, cel puțin din această mică prezentare de modă, dau această strălucire de care are nevoie orice femeie. Da, întotdeauna puțin glitter nu strică. Oricât am vrea să fim de conservatoare și oricât am încercat să păstrăm niște linii regulare, totuși glitterul, un pic de strălucire, dă eleganță unei femei. Da, foarte frumoasă rochia și accesoriile, de asemenea, dacă le-ați remarcat și presupun că da, se regăsesc tot în magazin. Tot